Găsi la un nou episod pe acest canal. Eu sunt Eric și sunt alături de Mihai. Salut! Și astăzi vom face un 2v2 contra lui Dami și lui Mario, așa că haide să-i bătem. O seară frumoasă vă doresc. Mario, nu Mihai, face băi! de-astea. Băi, Mamă, vreau să vă dar eu mulțumesc nu înțeleg, extrem de eu nu mult. înțeleg în cine am tras. Mamă, Wow, m-au ce rupt slab băieții. am tras. Vreau să vă mulțumesc extrem de mult pentru suma de 220 de abonați. Mai bine zis, Ce cam 70 de abonați într-o singură zi. Adică într-o singură zi 70 de Hai, abonați. Mario. E bună MPU? Vreau să vă mulțumesc Am dat extrem la de mult. Ce mai Ah, nu. fac cu 220? Da, bă, da. Până Oh. la 440. Rampă. Dă-te mă încolo, nu mai trage mine. Cine te crezi tu? Dana lui Gigi. Aoleu. Mamă, m-au rupt băieții. Mă rup. Și că m-a ucis Mișu, da, Eric a tras în mine. M-au rupt. Și pe Nu mă să mine și zici pe... m-au ucis. Nu mai zic de m-au ucis de când aveam 12 ani. Da? M-au omorât. Așa m-am Așa 10. scrie acolo. Uite, mă omoară pe Mișe. Păi tu ai joc o română că ești de la autofobizatic de ea. De ea la. Pentru că nu mă joc eu cu ăsta. Analfabetic. Ești analfabetus. Oh, La Hollywood. nu mai înțeleg nimic. Mă, să mor, dar am înțeles și eu acolo. Nici eu. Nu înțeleg nimic. Ma, no, că... Ești de... Tap, tap. Aud Ne dă numai... bine rău. Eu n-aud nici Na, jocul. că... presupun că o să le dăm bine rău. Dacă îi bătem, băieți, dați și voi subscribe la blană. La mine. Dacă credeți că îi bătem și la Mihai și la mine. Și a la făcut mine, Mihai și la mine. 130 și la Dam, dați la toată lumea. Am făcut 12 abonați, vreau să vă eu nu înțeleg mulțumesc. că nu-i văd capul. Capa. Bă, faceți un moment de lucrăgere pentru Bă, mine. degeaba dacă voi mă Bă. bateți și faceți goda în viața Băi, reală. am un nu vă cuvânt de atingeți. spus. Pentru Haideți să vă spun o comunitatea mea. chestie. Vreau și eu să spun Cum- ceva. Dami, stai că zic eu pentru tine, că știu ce vrei să zici. Dami, s-a apucat de YouTube. Nu știu de ce. Nu are niciun scop de ce să se apuce de YouTube. Adică el s-a apucat că îi place. Bravo, Dami. Da, și eu când îi zic că băi, tu te-ai lăsat, el zice că nu. Dar el Am postează mai un postat clip la acum 5 zile. săptămâni și nu-ți dă niciun interes și zic, hai bă să filmăm. No, hai că filmăm altă dată, că n-am chef. Și așa zice absolut tot timpul și apoi zice că am rămas la 12 abonați, mă, de ce? Eu n-am pretenții la abonați, dar cât La bani. Cum, nici păi da, la bani n-am nimic. Fac chestia asta numai din plăcere. se vede. Păi de-aia postezi o dată la 2 săptămâni, că o faci din plăcere. Bun, Mario. Păi tu Am văzut greu. plantează, L-am plantează. văzut Am greu. dat mare cap. L-am Și că văzut greu. plantează. Bă, nu-mi tragea click, what? Am apăsat click exact să-i dau Bă, alt dau. Dami, tu nu erai ăla? Eu eram la Mario. Ce te învârte după cadavrul meu? Eu vreau să iau AKM-ul, că am crezut că am câștigat. Păi și de Ce ce n-ai? AKM? Păi nu puteai Ce să-l la iei. AKM? Nu puteai să-l iei. Sau Bă, ce? ce era Apăsai AKM? efectiv AVP, E. bă, dar ăsta a rămas pe PUBG. Da, AVP. Da. Vreau să vă Cum a zis mulțumesc Mario, pentru suma... AKM egal AVP? Da, Ce nasol. vreau să vă mulțumesc pentru suma extraordinară de 12 abonați. Sunt foarte Ei, mândru. scoate cheat-ul la Eric. Sunt foarte Mario? mândru. Scoate cheat-ul că m-ai omorât în spate. Da. Te-am omorât din... Da, te rog. Pe mine m-a omorât Mihai Cu capa. cu capa de la căruță. Da, capa de la cără. Dami, treci mă încoa. Bă, nu merge click Mai am... efectiv, bă! Haide, urcă-te aici. Nu, că mai Trebuie am să o... cumpăr. Vezi că 14. sunt amândoi City, bă. Bă, amândoi City, n-auzi. Bă, dar eu nici nu-i vorbă tiști. Dacă îi dau head, nu-i dau head. Mario, dacă dai head, ești bun. Bravo, mă. Nu mai ești bun. Tot ce spray. Da. Mișule, te joci ca disperatul și zici de mine, mă? Cine joacă cu disperatul, bă, că Ai, Nu, 50 nu de prea ore joacă, am fost. ne jucăm mai doar mult cu voi mă Bedwars. joc, când vă dau umilire. A, da, dacă vreți să postăm Bedwars, să spuneți. Da. Îmi spune Maxim, frate, tu. Aaa, mă, te pișe, Ești tu ca te pișe youtuberii mari pe mine, bă băieți. Bă, Dami, dar tu ești mai prost ca mine uneori, mă. Păi da, tu stă... Lasă-mi pace. L-am auzit, Lasă așa. l-am auzit City. Lasă așa că nu mă Am înțeleg cu murat acest pe băiat numit De ce l-am Mario. Bă, lasă-mă că-ți dau acum un digel în cap. Mario, Băi, fii se- atent. Te anunță a fi un meci cam de 5 minute. Și un episod cam tot de Mario, 5 fii atent. minute. Bă, da, Ia-te după mine și taci. Ia Nu, auzi. să iau youtuberul 233 și 210, da. Stai Care efectiv 220? numai aici. Stai aici și vezi dacă vine pe Hai asta că, aici. să știți că nici nu v-ați auzit când a spart alea. Nu, nu, nu omoră, nu-l omoră nici pe ăsta. Bă, de ce mă să Frate, nu? mă.
Nu vreau să-i omorâm, bă, vreau să facem mișto de lamele. Da, chiar, da, chiar. Da, ca în shotgun faci tu mișto la anul. Ia vină coace, ia Se- vină. Bă, Ne 5 dă minute, umilință. Vină coace. Schema. hai că am mai băgat runde. Să vedem. Stai că vin acum. Aoleu, am auzit. Bă. Da, așa. Mario, nu mai te duci ca nebunul cu capul înainte. Că nu se știe. Ce Bă, zicea? dar... Ce ziceam? Bă, Dami, tu taci mă din gură, că eu am neghev de ăsta. Păi, când ai nechev... Ai fratele meu. Bă, Ăla am auzit, tu ziceai de mine, mă. Gata, Mario, taci. Am citit să nu-l omori. Da. Îmi iau augeul pentru că sunt un nenorocit. Vreau să vă Eu- țin. Da, e clar, vine pe mid. Îți dai Oh, seama, nu, shit. vine la interval, mă ține posteri în palat, vrei să te mint? Da. Da, frate. Iar la interval. Nu Oh, pot m-a să luat cred. prost ăla că trăgeam la dummy. Mario, vezi Vezi în că m-a luat din, palat. m-a luat din City, la WC-ul, la cabina aia. Acolo e, Scrie bilet, la ticket. cabina aia. Nu, mă. Așa, acolo. Nu, de Mario. De ce ți-ai luat? Băi, și AVP-ul? fetele care vreau să spun aici, vreau să vă mulțumesc extrem de mult. Nu uitați că în descriere avem un link de la serverul nostru de Discord, unde suntem 60 de persoane. Avem și serverul de Minecraft în care puteți să intrați să cumpărăm un host, o să fie o nebunie. Cine cumpără? Așa că vă așteptăm acolo, lumea este activă. Mâine vom face și nunta la 2 copii. Așa La că vă doi- așteptăm Prieteni. la 2 prunci. La doi copii frumoși. Nu mai te băga, Mario. 84, am dat în picior. Bă, da, Cât am stat și m-am uitat. Acolo? Stai pe HP, da. normal că ai stai să te uitat, că ești un camper infect. Da, stăteam și mă uitam la tine, că n-aveam ce să fac. Deci pan are cum acolo stă și te campează. Că auzeai dacă își spărgeai. Hai, păi, cine? Oh, shit, nu mai am Dami, bani. cum să fugi, Dami, tu ești... Mario, Unde să fugă? nu mai comenta. Bă, tu joci Nu mai jocul dă. ăsta, Nu tu mai joci comenta. jocul ăsta, tu ești bun și ai spray doar pentru că te-ai jucat, dar tu nu gândești. Bă, Mario, lasă așa, fratele meu, că nu o să înțelegi Bă, Dami, vorbele mele de duh. Dacă mă joc Sunt 10 ore în pentru plus tine. ca lumea, te bă de Bă, sarea mid și tu joacă și taci din gură. Uite cum trage coaca e așa, 3 hituri și a murit. Uite cum a sărit bomba aia. A făcut bad vers de ăla, nebun. Păi dacă-s bun, Mario. Ești bun, te-ai jucat. Wow, ce Uite, prost v-am m-am bătut tras! Dami pe amândoi. Dami cel mai bun. Eu, Mario, nu mai spune așa ceva. Pentru că am Apă, ne mai momente. schimbăm în echipele alea. Hai, una Gata, asta e ultima rundă. Băi, Mi-am luat seringă. drogule. Bravo, Mario. Știți că mi În loc să... Bravo, Mario, te respect cu tot. Bă, M-am dus Da. m-am dus cu... Lasă-l să-l omor ce-o, Paul. Da. Mai zic nimic. Mă Mario, ai grijă în spate sau... Aia, mă cam doare în curdei. N-avem voie B. Pe mid și pe A. Ai, că am înțeles. Mario se ducea în B în loc să se ducă în A. Cred că când mă întâlnesc cu voi vă dau mare pun în cap. Hai să ne schimbăm, hai să ne schimbăm. Hai să ne schimbăm, bă, intrați voi la Gata? ăștia. Da, dați pe spectate. Hai. Da. Hai, Mario, intră la Tero odată. Mario, Are apasă grijă. M și vezi acolo. Are nici nu cred că știe ce e ăla. Tero. Cred că e un joc. Oh, shit. Am apăsat Eric, spune butonul și de mie shift. ce e un vertical dacă ești mecher. Wow, shit, un E G vertical, vertical. simplu. Bă, ce Da. scar mai am? Mario, Vezi că du-te nu pe știu. acolo că eu iau pe altă, așa. E că m-am băguit în astea. Nu, apasă shift-ul, Mario, că te aud eu din Tero. A, bă, că eu am tras 3 hituri în el. Bă, dar nu mai... Bă, dar voi de unde Gata, aveți gata, iar gata. mie? Mamă, ce prost am jucat. 4, mă. Da, cu ce? Păi da, e runda de pistoale. Hai runda de lame, hai runda de lame. Hai, Lame, da. toată lumea. Eu mi-am luat și acau. Cine nu dă lamă, păi da, e dacă mori. Cine nu dă lamă, dau disconnect. Hai, bă, Mario, și ce ai la mă? Nu și le lasă să vină pe interval, băi, nu te băga că n-ai voie să te bați la ei. Eu zic că n-are voie. Da, Mișu ăsta, Dami m-a omorât pe mine. Iartă-mă. Ca la paliu. Da, Dami, te-a omorât. Bă, nu cred. Băi, fix, nu se dau right click cu mâncați așa. Hai încă o rundă de-astea, că oricum vă bătem de... Bă, dar scorul a rămas la ei. Păi da, ce? Bă, dați-mi scorul Bă, înapoi. bă, lasă-o, mă. Lasă, bă, băieți, că recuperați că voi sunteți buni.
Mario, Nu mă spune. lamă, Mario. Ah, Dame. Mișule, am dat și un hit de AVM. AVM. El a dat un fit Băi, de AVM. mai devreme AKM, acum AVM, ce sunt alea? Cu aia e AVM și AKM? Nu știu, cred AK. că... Lasă-mă. Acum Asta e ajunge... că AKM a zis, Să nu joci. AKM a zis că e AVP-ul și AVM e AK-ul, bănuiesc. Am crezut că avem voie cu alea. Gen cu lamele. Mario, spate, Mario. Dacă ești așa șmecher, ce Mario, gloanțe spate. folosește, mă, un beril? Hai. Ce? Un M762, ce gloanțe folosește? Aoleu, Așa. beatul acesta Uite, nici te joci cel mai ratat joc, Mario. Easy L-a șampon. L-a omorât pe Eric din Ce că ești greșeală. mai... Mario, știi că eu trăgeam în tine la mișto, nu? Și eu trăgeam în lemnul ăla, deci taci din gură. Hai că da. Mario trăgea la mișto. Mario, te acum joci jocul ăla de ratați pe telefon. E hacker. Băi, jocurile pe telefon nu se numesc jocuri, nu se numesc nimic, nu Da, asta știu, e părerea ta care, sunt sincer, porcării, nu știu. sunt porcării. Părerea Adică ta, normal, pentru că, nu există pentru că așa tu ceva, orice jocurile sunt joc doar Gata, nu mai vă altceva. contraziceți pe videoclipuri. Adică există Off doar camera, jocuri pe și noi. calculator. Ce e pe telefon părerea nu ta se de- numește joc, e doar o aplicație care n-ai ce face. Și Ok, te joci frate, așa pe ok. repede înainte, 2 minute. Of. Palat, Deci palat, așa pe auzi, repede da? înainte. Bun, Mario. Nu știu. Ce Mai- ai lucrurile pe telefon, că prea nu știu. Hai că da, nu mai ghi, se joacă așa ăștia care n-au Doar dacă piscuri și-a luat și el proaste. calculatorul Mario. și e șmecher, mai să joacă jocuri pe telefon. Mario are... Când te jucai car parking cu mine, nu mai ții minte, a? 230 de abonați aproape, Nici băieți, și cuvântul vreau să vă nu pot să-l mulțumesc spun extrem de acești mult. băieți. Mario are... Încă 4 puterea- abonați și fac 230, bă, vă mulțumesc enorm de mult. Deci, efectiv, bă, iubesc. Lasă-te. Eu sunt prost rău de tu. Știam, Mario. Amizi, Mario. Mario, doar, Am apasă și tu. 5.000 de ore în joc. Apasă și tu shift când mergi în palatul ăla sau pe rampă sau unde vrei tu să te duci. Și trebuie să mergi încet. Uite așa. Știi care e shift-ul? Uite ăsta. Uite și mergi încet. Așa, Mario. Așa, trage de tine. Bun, perfect. Așa să mergi toată viața ta. M-am enervat pe Mario, bă, băieți, că mi pare așa Da, să da, dacă și aia enervare înseamnă că eu când mă enervez sunt gigolo. Ia uite în pula mea cum se face. Mă aud ăștia. No clip, no clip. Nu clip. Da, băieți, cred că o să lăsăm și noi episod aici, adică lăsăm aici. Da, dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să lăsați și voi like, pentru că pe băieți i-am trollat cu wallhack. Așa că, dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați și voi un like și un subscribe. Și ne auzim data viitoare, vă salut băieți și fete, pa, pa, vă mulțumesc mult de tot!